Nu mă, uitați-vă și lipotaj. Veneția. Veneția a fost cândva republică maritimă puternică, cu o influență uriașă în comerț și artă. Astăzi este un muzeu în aer liber. Primul pod pe care l-am văzut odată ce am ieșit din gara a fost podul Constituției. El conectează principalul nod de transport al orașului cu gara feroviară. Inaugurat în 2008, este singurul pod construit în epoca modernă. Realizat din oțel, sticlă și piatră, podul Constituției marchează intrarea pietonală spre centrul istoric al Veneției. Ceea ce ține în general despre podurile din Veneție, ele sunt peste 400, cel mai popular fiind Rialto. La el noi o să întoarcem puțin mai târziu. Podurile leagă 120 de insule ale orașului. Majoritatea podurilor sunt pietonale, deoarece circulația automobilului nu este permisă în centrul istoric. Veneția se confruntă cu o scădere constantă a numărurilor de localnici, mulți plecând din oraș din cauza costului ridicat al vieții și al presiunii turistice. Deci tot e pustiu, e și liniște. Mai sunt așa lucruri, da, este hostel, este tot chirie. Так, dar noi am venit așa în octombrie, în perioada Halloween-ului. Vara cred că și trece ceva mai mult. Și o senzație că localnici în casele astea vechi nu mai trăiesc. Doar pentru magazine de jos, e așa ca un fel de muzeu în aer liber, să zicem așa. Asta așa, prima impresie. Avem așa o aluzie că aici în Veneția ce ține de magazine e ceva asemănător ca Milano. Adică cele mai scumpe branduri, poți și pici, dar nu. Arhitectura Veneției îmbină stilurile bizantin, gotic și renascentist, reflectând istoria sa comercială și culturală. Majoritatea clădirilor din Veneția au fost construite între secolul XIII și XVIII, adaptate unui oraș ridicat pe apă. Palatele venețiene sunt aliniate de-a lungul canalelor, cu fațadele orientate spre apă, nu spre stradă. Arhitectura orașului folosește piatra din Istria, un material rezistent la umezeală și coroziune. Mulți localnici nu locuiesc la partier din cauza riscului de inundații periodice. Deci, orașul se află foarte turistic, comunitățile locale sunt strâns legate, mai ales în cartierele rezidențiale. În viața de zi cu zi, piețele locale sunt mai importante decât restaurantele turistice, mai ales pentru cumpărături și alimentare. Veneția atrage anual peste 25-30 de milioane de vizitatori, dintre care 5 milioane rămân peste noapte. Restul sunt excursioniști de o zi, iar pentru a gestiona turismul masiv, orașul a introdus o taxă turistică. Unde sunt magazinele de branduri? Unii Louis Vuitton, unii Gucci, Fendi. Хотя, am luat haine de la Louis Vuitton din Veneția. Nu chiar sun. Veneția mai tare sun orașul și îndrăgostiți și cât tare. Ну да, атмосфера итальяна, aici evident persistă.
Cel mai faimos pod din Veneția, Rialto. Este cel mai vechi și celebru pod peste Marele Canal din Veneția. Construcția actuală din piatră a fost finalizată în 1591, după mai multe versiuni din lemn. Are o structură cu arc dublu și magazine pe lateral, un model unic pentru podurile din oraș. Leagă cartierele San Marco și San Polo, fiind unul dintre punctul central al comerțului încă din Evul Mediu. Este una dintre cele mai fotografiate atracții din Veneția și un simbol al orașului. Am procurat tichet pe o zi, el costă 25 de euro și începem să vedem Veneția de seara. Așa arată piața San Marco noaptea. Veneția, ești minunată! Am comandat așa o pastă venețiană cu midie. Nu și prieteni, le vă doresc toate cele bune, sănătate și numai bine. Călătoriți! Avem o dimineață cam somorâtă, cu ceață. În timp mai bun, acolo Veneția s-ar vedea mai bine, dar avem și avem. Dacă noi ne îndreptăm prin cimitirul din Veneția. Cimitirul Sfântul Mihail. Cimitirul în Veneția și o insulă aparte, din motive de igienă. Cimitirul este împărțit în două secțiuni, catolică și ortodoxă, iar mai recent s-a adăugat și o secțiune protestantă. Insula este acoperită de copaci și alei liniștite, iar accesul se face exclusiv cu vaporetul sau cu barcă privată. Suntem pe insula Murano. E faimoasă pentru aceea că aici se fabrică sticla încă manual. E o tradiție de peste 700 de ani. Noi începem la muzeu și totodată și fabrică și să vedem cum decurge tot procesul. Murano este un arhipelag format din 7 insulițe, legate între ele prin poduri.
asemănător cu Veneția, dar mai liniștit și mai aerisit. Că aici trebuie să fie așa un pod, numai că el e în construcție. Este una dintre cele mai faimoase insule din Laguna Venețiană, situată la aproximativ 1,5 km de nord Veneția și este cunoscută în întreaga lume pentru arta sticlei. Faptul că aici s-a fabrica de sticlă se vede deodată. Uite, numai magazine cu sticlă. Absolut toate. Una lângă alta. Printre dânsele poți mai și în restaurant. Dar nu e niciun fel de haine sau de alte chestii, numai magazine de sticlă. În 1291, autoritățile venețiene au mutat toate cuptoarele de sticlă pe insulă pentru a preveni incendiile în Veneția și pentru a păstra secretele meșteșugului. Muzeul sticlei din Murano este situat în Palatul Giustinian și prezintă istoria sticlei venețiene. De-a lungul mai multor secole, expoziția include obiecte din perioada medievală, lucrări renascentiste și piese realizate de artiști moderni. Vizitând muzeul, poți înțelege mai bine cum au evoluat tehnicile de prelucrare a sticlei și de ce Murano a devenit un centru important al acestui meșteșug. Este un loc potrivit pentru cei care vor să descopere partea culturală și istorică a insulei într-un mod mai clar și accesibil. Că vedeți bursașii ăștia, deasupra se pune un sloi de scândură și din cauza că nu interacționează cu oxigenul, ei în apă se transformă așa tare ca piatra. Piatra asta albă, vedeți? E adusă din Croația și e slujește ca un fel de izolare între lemnul care stă de sub, deja fundamentul. Încă un moment, deși Veneția, adică casele stau muși, nu se răschesc. Vedeți, ele sunt clădite din cărămidă și este nu chiar e beton simplu, nu e beton de cel la care noi suntem deprinși, ca, nu știu, 3 la 1. E un beton care el poate fi flexibil, adică dacă sunt ceva permutații, el poate să miște. Pe asta stă Veneția, nu în cazul dat Murano. Dacă acolo e fabrica de sticlă, nu întreb acolo. Suntem la fabrica de sticlă. Meșteșugarii din Murano au jucat un rol important în dezvoltarea insulei timp de secole. Ei erau specializați în prelucrarea sticlei și transmiteau tehnicile din generație în generație, de obicei în cadrul aceleiași familii. De-a lungul timpului, sticlarii din Murano au dezvoltat metode proprii de lucru care au făcut ca produsele lor să fie recunoscute în toată Europa. Chiar și astăzi, multe ateliere funcționează după aceleași principii tradiționale, combinând experiența acumulată cu designul modern. Metodele de lucru sunt bine definite, bazate pe suflare manuală, modelare la cald și combinarea cu diferite metale sau pigmenți pentru culoare. Tehnicile erau învățate prin practică direct în atelier și nu erau scrise sau făcute publice. Pentru a proteja meșteșugul, autoritățile venețiene au impus reguli stricte. Sticlarii nu aveau voie să părăsească insula fără permisiune și nu puteau preda tehnicile lor în afară de Murano. Transmite salutări pentru blogul tău. La 20 minute de insula Murano este altă insulă care se numește Burano. E remarcată printre aceea că casele, uite, sunt vopsite în culori foarte aprins. Asta făceau pescare special că timp de ceață, când se întoarcă acasă, să-și cunoască locuințele. Și dă un farmec foarte frumos orașului. Și sunt destul de locuibile, adică comparați cu Veneția, aici oamenii locuiesc, între noi nu-i pustiu. Uitați așa, oamenii își pun și flori, scos fac curățenie, așa să usuc haine. Da, e o atmosferă foarte interesantă.
Astăzi, culorile sunt strict reglementate. Proprietarii trebuie să ceară aprobarea oficială pentru a schimba nuanța unei case. Aici sunt bărșile pescarilor. Piața Marco e cel mai jos loc din Veneția. Adică nivelul mării când se ridică, aici toată piața se umple cu apă. Cea mai înaltă clădire din Veneția. E șclopotniță, dar totodată și maiac. Vreo 100 de ani în urmă ea a fost complet distrusă și renovată. Relicviile lui Sfântul Marco au fost aduse din Alexandrie, din Egipt. Și acest desen arată cum vamiși egipteni au reacționat când au văzut carne de purcel înăuntru, dar de sub erau relicviile lui Marco Polo. Și pentru venețieni asta a fost un moment de mândrie. Palatul Ducalilor sau Dogilor. Veneția timp de 1000 de ani a fost stat independent și aici se afla conducătorul orașului. Dacă observați, pilonii și doica, ei nu sunt zadar de altă culoare, pentru că de acolo se ieșește, se face anunțul cine o să fie executat, cui să stai cap. Dar deja între aceștia doi piloni se efectua pedeapsa. Ei au fost aduși din Istanbul și inițial trebuiau să fie 3 piloni, dar legenda spune că ei undeva au căzut pe mare, nu știu pe unde. Iar și asta e legenda. Mai există o superstiție că dacă treci printre dânsele, n-ai noroc. Da, e numai superstiție. Gondolile astea toate sunt făcute manual și ajung undeva până la 600 de kilograme. Și mi-a respectat profesia în Veneția este gondolierul. El se transmite din tată în fiu.
Cam asta a fost pentru azi, prieteni. Rămâneți pe aproape pentru mai multe descoperiri și momente frumoase. Sper că v-ați simțit bine alături de mine astăzi și că v-ați inspirat pentru propriile voastre aventuri. Mulțumesc că ați urmărit vlogul, ne vedem data viitoare în alte locuri interesante. Bye! Călătoriți. Снова și îi жалили bani. Oricum n-a să aveți. Ладно, я глумesc. Veneția. Amore mio.